Bună ziua, mă numesc Victor Petrișor, sunt avocat definitiv în Baroul București, sunt specializat în cauze penale și președintele Partidului Voința Poporului Român. Sunt convins că ați auzit cu toți, chiar ați și văzut, poate performanța lui David Popovici, înotătorul român, care la 19 ani a câștigat o medalie de aur la 200 de metri liber și o medalie de bronz la 100 metri liber la not în cadrul Jocurilor Olimpice de la Paris. Intervievat ulterior acestor performanțe de ziariști din România și nu numai, acesta a ținut un discurs scurt, dar un discurs manifest, prin care a denunțat condițiile grele de pregătire, condițiile lui personale, dar și ale altor înnotători din România, și a arătat că în țara noastră lipsește cu desăvârșire infrastructura necesară practicării înnotului, poloului și altor sporturi care necesită bazine în special acoperite. Imediat după aceasta, politicienii, în nesimțirea absolută și inegalabilă pe care o au și care îi stăpânește, demagogia care le este mamă, tată, soră, frate, dar vă spun în primul rând, nesimțirea, lipsa totală, absolută a bunului simț, a realității, le lipsește cu desăvârșire, Noi consideră acest popor un popor de cretini, de oligofreni, de tâmpiți, domnule. Și pe undeva poate au dreptate, dar vom discuta despre această chestiune ulterior. Și au ieșit în mass media să ne spună ei nou cum fac ei, cum s-au apucat să facă bazine pe 3 niveluri, pe nu știu ce, olimpice, bazine nu știu cum, cu nu știu ce facilități. Nu ți-e rușine, măi, Boc, primar al Clujului, care ai fost prim-ministru a României și 10 de ani primar la Cluj-Napoca, să ne arăți o machetă și 3 camioane pe un teren viran și să ne spui cum vei face tu în 2 niște mișcări bazin cu 3 niveluri? Nesimțitule! Om bătrân și nesimțit, lipsit de educație, lipsit de respect pentru cei din jurul tău. Nu se poate așa ceva. Să minți cu nerușinare, cu seninătate. Iată însă ce este cuprins în programul Partidului Voința Poporului Român, program politic întocmit personal de mine, avocat Victor Petrișor, președintele partidului, și pe care oricare dintre dumneavoastră îl puteți consulta în dosarul Partidului Voința Poporului Român de la Tribunalul București, documente depuse în anul 2023, odată cu cererea prin care am solicitat acordarea personalității juridice și înscrierea în registrul partidelor politice a Partidului Voința Poporului Român. Vă citesc și vă spun că veți găsi aceasta în programul politic al partidului la paginile 45, 48 și 49. Citez. Este bine cunoscut că România este pe ultimul loc în ceea ce privește infrastructura sportivă în Europa și nu numai aici. În ultimii ani a început o cursă pentru construirea de stadioane în orașele reședință de județ, utilizate exclusiv pentru fotbal. Este o concepție și o direcție de dezvoltare a activității profund eronată, pentru că numai fotbalul sau stadionul pentru fotbal nu va reuși vreodată să ajute la creșterea și dezvoltarea unor generații de copii sănătoși. Din nou ajungem la nevoia construirii unui program național de creare și dezvoltare a unei infrastructuri pentru sport care să aibă ca obiectiv nu sportul de performanță în primul rând,
ci sportul de masă, acesta din urmă având menirea de a forma și alimenta cu valori sportul de performanță. Autoritățile publice centrale și locale trebuie să asigure în totalitate infrastructura necesară, dar susținerea sportului de performanță la un anumit nivel, începând de la juniorii de la 16-17 ani, trebuie să fie privată. Pentru aceasta, Programul Național de Dezvoltare a Sportului Românesc de Masă va trebui să identifice în primul rând elementele specifice ale diferitelor zone ale teritoriului național și compatibilitatea acestora cu diferite ramuri sportive. Astfel, în zonele montane trebuie creată, în primul rând, infrastructura necesară sportului de masă specifică acesteia, respectiv pârtii pentru schi, patinare acoperită și descoperite pentru practicarea hocheiului, patinajului viteză, patinajului artistic, trambuline pentru sărituri cu schiurile, trasee pentru biatlon, coborâre cu schiurile cu precădere, bazine de înot acoperite și descoperite, săli de sport, ca mijloace complementare pentru celelalte ramuri sportive, apreciate ca prioritate pentru zona respectivă, dar și practicarea atletismului și altor sporturi de echipă, cum sunt voleiul, handbalul, basketul, etc. În alte zone ale țării, în funcție de specificitatea zonei, vor fi amenajate cu precădere săli de sport polivalente care să asigure practicarea sporturilor de echipă, atletismul, alte jocuri de echipă, înnotul, poloul, săriturile în apă.